acest video o să vă prezint cât costă, sau mai bine zis, o să aflăm împreună cât costă prima revizie la Dacia Sandero, motorul de 1 litru. Este revizia de un an, nu revizia de un anumit număr de kilometri, pentru că este o mașină care a făcut foarte puțin kilometri într-un an de zile și o să vă prezint acum numărul de kilometri. Iată ce scrie în bord, 2566 de kilometri. O mașină care pot să vă spun că s-a comportat bine în acest an, cu mențiunea că tot ceea ce facem din punct de vedere acestor review-uri nu sunt plătite absolut de nimeni, sunt păreri proprii și personale, așa cum am simțit noi mașinile pe parcursul primului an, așa cum am făcut și la RAV4, unde de altfel aveți un link în descriere. Așadar, la 2566 de kilometri, puțin kilometri făcuți într-un an de zile, o mașină care a circulat mai mult în oraș, care a avut un consum mediu de 6,9 litri. Și ajungem la reprezentanța Dacia, așa cum v-am spus, este locul unde o să facem prima revizie la acest Sandero, revizia de un an, și o să aflăm împreună și care este costul acesteia. Aproximativ o oră a durat prima revizie și iată că avem alături factura cu care am plătit și iată ce s-a schimbat la revizia de un an la Dacia Sandero. Să sperăm că se vede, da? Revizie vehicul. Renault Castrol Special 5W30RN17 și filtru ulei. Iar mai jos mai avem o poziție discount articole. Iată cât costă manopera. Să punem așa, 130 de lei este manopera. Timp mai mult, da? 1,3. Eu știu că mai mult de oră n-a durat, dar dacă cei de aici spun că 1,3, atât o fi standard, 130 de lei. Și iată care sunt prețurile la celelalte materiale. Renault Castrol, am avut cantitate 4 litri, a intrat în la această revizie, a costat 246 de lei fără TVA, plus 46 de lei TVA, iar filtrul de ulei 34 de lei fără TVA și încă 6 lei TVA. Un discount per total de 74 de lei fără TVA, iar dacă adunăm cele două poziții, iată cât costă prima revizie la Dacia Sandero. 399 de lei și 97 de bani. Mult, puțin, vă aștept să îmi lăsați în secțiunea de comentarii părerea voastră.